Adică ce acolo? Hai să văd și eu. De castel. Te ajut, așa eu. E, că știi, nu, mă, știi așa de asta. Spune-te capul, nu mă trage nimic. Ei, trage după tine. Trage după tine, mă. Dă-te, eu. Da, lasă-l trage după el. Îl pui acolo, Îl pui acolo și tragi după tine ca pe un cățân. Lasă-l jos. Dă-te, bă, Gabi, de acolo. Lasă-l jos, Gasule. Lasă-l jos. Lasă-l dacă nu iei jumătate din picioare. Nu se sparge. Nu se sparge, mă. Lasă-l jos. Așa, pune-te lui. Pune-te pe el și bag o piesă. Haide, bă. Oh. Gabi, dă-te de acolo. Haide, Gabi. Mușcă câinele, tati! Câinele, mușcă!